Rapița este una dintre culturile bănoase în ferme. Prețul ei a fost în creștere constantă în ultimii 30 de ani, chiar și cu jocul de yo-yo cu care ne-am obișnuit, un dute vino constant, iar suprafețele au crescut și ele de la un an la altul. După cultura, orzul este practic prima recoltă care se valorifică în afacerea cu cereale. Totul pornește de la sămânță, iar aceasta, ca să germineze bine și să dea randament, trebuie să fie calibrată, tratată pentru boli și dăunători, pentru ca răsărirea în brazdă să fie uniformă. Face parte din agricultura de precizie, fără de care nu mai poate fi vorba de management și performanță nici în fermele din România. Instagramabilă, spectaculoasă vizual, mirosind a nectar și plină de zumzăitul albinelor. Este modul în care este cunoscută Rapița de marea majoritate a celor sensibili la frumos. Dar dincolo de toate acestea, Rapița are valoare economică mare. Pentru fermieri este cultura care aduce alături de orz primele venituri ale anului agricol. Rapița are valențe multiple. Din ea se poate obține ulei, șrot pentru animale, dar și biocombustibil. Uleiul cel mai prețios din Rapița este cel presat la rece. Ne aflăm într-o unitate de procesare la rece a uleiurilor, a semințelor oleaginoase. Este o unitate care își dorește să pună pe piață uleiuri obținute exclusiv din semințe din culturi românești, ca o tradiție din inima Transilvaniei. Spun asta pentru că încă dinainte de colectivizare, tradiția presării la rece a uleiurilor exista în zona noastră și cred că ăsta a fost contextul în care tatăl meu, după Revoluție, și-a luat o primă presă de ulei și a început să facă ulei presat la rece pentru agricultorii din zonă. Despre rapiță putem vorbi ca și un produs cu un conținut ridicat de ulei, de aceea se pretează mult în zona de presare. Despre uleiul de rapiță se știe că în 1970, în urma unei conferințe care a avut loc la nivel internațional în Canada, s-au hotărât să dezvolte două noi soiuri de rapiță cu un conținut de acid erucic scăzut, care se pretea pentru industria alimentară. Până atunci e recunoscut faptul că se folosea în industrie ca și biodiesel și nu numai, în diverse industrii ușoare. Tot mai mulți sunt cei care au început să caute uleiul de rapiță pentru consum alimentar. La o analiză pe care am făcut-o, uleiul pe care noi îl obținem în unitatea noastră, am descoperit beneficiile pe care acesta le are, el având un conținut de acizi grași omega-3 și omega-6 într-o structură de care organismul nostru are nevoie, pentru că nu îi obține decât printr-un consum sau printr-un aport alimentar, care, bineînțeles, se regăsește în uleiul de rapiță. Uleiul de rapiță este uleiul preferat al bucătarilor, cel puțin al celor cu care noi am colaborat până acum, pentru că îl consideră un produs delicat, un produs a cărui utilizare potențiază gustul ingredientelor pe care ei le folosesc. Este mai neutru și în același timp este un ulei cu un punct de fierbere mai ridicat decât cel de floarea soarelui, deci pot să-l folosesc cu mai multă încredere în prepararea termică a acestora. Dar povestea frumoasei rapițe galbene din primăvară ar fi doar o poveste dacă fermierul nu ar semăna-o acum în toamnă, ba unii chiar de la mijlocul lui august, pentru a prinde ploile de vară. Mergem să vedem unde înființăm cultura de rapiță. Deja avem în jur de 350 de hectare înființate și urmează să mai terminăm o parcelă de 67 de hectare. Ia spune, mi-ai mărit suprafața de rapiță? Anul ăsta, da. Am ajuns în ferma lui Marcelo, un fermier de 33 de ani, cu ploaia venind în spatele nostru. Doamne ajută să plouă! Doamne ajută să plouă! Doamne ajută. Și tocmai la semănatul rapiței suntem aici, într-o tehnologie modernă, nu? Striptil, Marcelo. Da, nu știu dacă este neapărat modernă. Pentru România.
Pare că ne-am deșteptat noi mai greu, ca să spun așa. Da. Este o tehnologie, sau cel puțin de la acest producător, care se folosește de cel puțin 20 de ani. Dar uite că a ajuns și la noi. La mine în fermă se practică de 3-4 ani de zile aproape și suntem foarte mulțumiți deja. Uitați-o. E foarte, foarte, foarte mică. Da, este foarte mică, este sămânță de rapiță. Nu știu, eu nu o văd. În condițiile actuale am optat să mergem cu sămânța de rapiță la o adâncime foarte mică. După cum ați văzut, doar am dat un pic bolovănașii și a făcut apariția imediat. În schimb, avem La ce parcele adâncime semeni? acum până într-un centimetru. Până într-un centimetru? Da, pentru că în acest tip de tehnologie există riscul atunci când vin ploi torențiale, aceste maluri mai înalte pe care le vedeți să se surpe peste sămânță. Și atunci adâncimea va deveni mai mare și există riscul să nu avem putere suficientă de răsărire. Și cum nu mai sunt vremuri în care fermierii să-și permită să mai aibă chiar și pierderi minore, randamentul trebuie să fie maxim, sămânța trebuie să germineze la timp, plantele să răsară uniform, iar toate acestea se fac dacă sămânța este de calitate și pregătită pentru condițiile din sol. La rapiță oricum nu cred că optează vreun fermier să meargă fără sămânță certificată. În primul rând nu poți avea un spor de producție mare. E riscul mare. E riscul mare. Este vorba de germinație, trebuie să ai un procent de germinație foarte bun, de putere, de răsărire. Este foarte greu să luăm sămânța pe care o recoltăm și să o punem în pământ. În primul rând există mari probleme cu germinația. În trecut aveam colegi fermieri care încercau să lase, mai ales amulastra care cădea în urma combinei. Au fost ceva experimente, din păcate producția a lăsat de dorit. Adică nu ai cum să ajungi vreodată la producții mari dacă încerci să faci lucrul ăsta. Există anumite riscuri când înființezi timpuriu cultura de rapiță, poți avea o presiune de dăunător mult mai mare, dar din experiența ultimilor ani, cu cât am semănat mai timpuriu, cu atât a fost mai bine. Pentru că de obicei pe parcursul verii sau pe parcursul chiar lunii august vin ceva precipitații. Exact cum v-am zis, 10 litri au fost suficienți. Iată că la ora asta am în jur de 140-150 de hectare de rapiță deja răsărit. Când rapița a răsărit și a ajuns la 5-6 frunze, se vede clar calitatea seminței. Uniformitatea culturii se vede mai ales din aer. După cum vedeți și la această cultură, faptul că semințele sunt de aceeași mărime și faptul că au fost puse cu o semănătoare de precizie la aceeași adâncime în sol, în final, după cum se poate observa și în această cultură, toate au aceeași uniformitate de răsărire. Dacă mai sunt fermieri care folosesc sămânță din generația următoare, acest lucru aduce un minus de producție care nu se justifică raportat la valoarea de piață a semințelor. Practic, undeva la între 10 și 20% ar fi minusul de producție. Incursiunea în domeniul acestei categorii de marfă bănoasă se încheie cu câteva cifre relevante. Iată cum arată evoluția suprafețelor cu rapiță, dar și producția pe hectar de la aderarea României la Uniunea Europeană în 2007 până astăzi. Am pornit de la suprafețe de 360.000 de hectare în toată România și am ajuns la 900.000, iar producția la hectar a crescut în salturi exponențiale, de la 680 de kilograme la hectar la o medie de 2,6 tone la hectar, prognozată în 2025. Cea mai prielnică perioadă pentru randamente fiind anul 2022, când prețurile au fost o premieră mondială cu care fermierii nu se vor mai întâlni poate niciodată.